Bună, dragilor! Astăzi facem Shein haul! În clipul de astăzi o să vă arătăm vreo 2-3 comenzi pe care le-am dat de-a lungul timpului, pe care n-am apucat să vi le arătăm. Prima comandă am făcut atunci pe TikTok un Shein haul și acum am zis să le punem pe toate într-un video. Nu uitați să dați subscribe și like la acest video, să ne dați follow pe TikTok și pe Instagram. Sperăm să vă placă și să începem! Noi avem acest tricou cu cruciuliță și mai avem încă unul negru și am spus că ar merge de minune unul pe alb. Este super mișto, nu dacă îți dați seama după material. Bun, hai să-l și probăm. Asta este tricoul cu cruciulițe de care vă ziceam. Cam așa arată. Preferabil ar fi să fie purtat cu un sutien alb. Eu n-am mai stat acum să mă schimb și de-aia se vede un pic citru. Dar este foarte drăguț și îmi place și material. Am luat-o de la o prietenă pentru că am văzut că și ea are această salopetă. Deci este superbă, mai ales cu blugi și cu tot. Nu știu, la fel are un material super elastic. Vine super mișto. Vine ca lumea, noi cred că asta o avem XS și uitați-vă un pic. Se întinde foarte mișto, deci asta chiar merită. E unul din preferatele noastre. O să vă arăt acum cum arată pe noi. Și aceasta este salopeta. Este foarte bună când este iarnă. În salopeta asta de obicei zici că e impresia că această bluză care vine așa pe umăr, pe care probabil ați mai văzut și în TikTok-urile noastre, este superbă, deci vine super mișto cu pantalon cargo sau pantalon de bluz. Am îndrăgostit de ea și gândiți-vă că pe asta am dat-o după ce am plasat comanda, a dat Ioana după și a venit. I-a zis Mariei, nu, că trebuie să o luăm și pe asta, mi-a plăcut foarte mult, mi-a rămas gândul la ea. Nu, pardon, e invers. O să vă arătăm cum vine și aceasta pe noi. Aceasta este bluza într-o parte, puteți vedea, este cu umărul gol, e super mișto. Ridică, asta e singura chestie. Avem și această husă pe care v-am arătat-o în clipul din Malaga, foarte drăguță. Mi-a plăcut în special aceste steluțe roz cu biluțe și a fost foarte sexy, a fost de mare ajutor că am putut să punem așa pe mână, da. Mai ales când filmam. Și plus că e roz cu mare. Bun, aici avem ceva mai de vară. Ca să știți, de acum noi avem și mai gros, și mai scurt, și mai subțire, avem de toate în holul ăsta. Aici avem o fustiță care este elastică, vine frumos pe talie. Împreună cu acest top, mi-am dorit foarte mult să le luăm, eu băteam pe Maria la cap, să ne luăm, mai să ne luăm. După aia era problema că nu mă puteam decide din ce culoare, că avea pe alb, pe roz și am zis, știi ceva, negru. Pentru că am luat altceva pe alb, de-aia nu vă îngrijorați. Și vine așa cu volănașe și are aici o bretea ținetul ca skimmer. Aceasta vine la spate, este elastică și o legați după gât. O să vă arăt. Astea sunt la fel mărimea XS. Bluza cred că cealaltă, cred că tot XS, cea albă într-o parte. Acesta este compleul cu astea care atârnă așa în jos și noi de obicei îl stilizăm ca să tragem și bretelele astea ca să vină mai bine. Este foarte elastică, oricum se strânge ea pe picior și da, e super confortabil dacă mergeți cu ea pe plajă sau la o petrecere ceva, pentru că nu simțiți. Și fusta și topul sunt foarte confortabile, după cum puteți observa. Pentru că noi ne facem unghiile singure, Ioana a găsit aceste pensule care au silicon sus pentru a modela gelul acela 3D pentru cine știe și să fac punctătoare. Da, sunt super bune, să știți. Și pe lângă asta, bine, noi am dat mai mult de la un dat de pe Shein, am mai dat comandă și de acest 3D gel flower. Noi l-am luat pe varianta white, da? La mine se mai poate vedea pentru că sunt vai de capul lor, am folosit aici pe unghii și le-am pictat cu aceste culori care tot de pe Shein le-am luat. Pentru că nu aveam. Sunt și foarte multe culori, nu le pot găsi acum pe toate, le-am luat cumva să fie colorate. Sunt multe de roz, de mov, sunt orice semi, tocmai când vine vara și să avem cu ce să le colorăm. Am mai luat și niște pigmenți pe care deocamdată nu i-am, de aceea neon. Da, și ne-am făcut odată cu ei, superb, la fel s-au văzut. Adică noi am căutat ceva rapid și am mai luat și niște tipsuri pentru că ne-a spus cineva că nu era bine, că noi le aveam un pic prea încovoiate pe cele pe care le aveam, da. Și cele de pe Shein pe care le-am luat, ce credeți, chiar sunt foarte bune. Eu, de exemplu, sunt făcută acum cu ele. Eu trebuie, în apărarea mea, să mi le fac. Nu am apucat, dar să știți că sunt superbe, adică funcționează ca lume. Avem aici, după cum știți, de pe TikTok, o rochiță cu paiete. Este superbă. Ia uitați ce frumusețe. Mamă, până și pe cameră, deci se vede atât de frumos. Uitați un pic. Paietele astea vin superb. În spate, înăuntru, este un material super fin, adică nu vă zgârie, nu nimic. E cu spatele gol, da. Are aici ușor fermoar, ca să puteți să o puneți mult mai ușor. Și este foarte lungă și are, stați așa, aici. Da.
Și este cu piciorul gol. Este mărimea XS și o să vă arătăm și cum vine pe noi. Asta este rochia frumoasă, cu piciorul pe afară. Aici sus vine cu aceste bretele de metal. De gol, unde puteți să legați. Avem această fustiță de bluz. Vai, deci vine atât de drăguț, dar e foarte scurtă, adică clar merge vara purtată, dar poate majoritar așa pe la plajă, că altfel are și două buzunărașe aici așa micuțe și este elastică. Da, adică vine, se poate vedea, chiar dacă este de bluz, și materialul este super ca lumea. Și mărimea este XS și o să vă arătăm împreună probabil cu tricou alb sau ceva cum arată. Aceasta este fustița de bluz și am probat-o cu acest tricou negru ca să vedeți. Vine super bine, nu prea pot să mă întorc pentru că v-am spus că este foarte scurtă, dar te ține foarte bine aici sus și arată super drăguț și mai ales dacă aveți un tricou alb, la fel arată super. Avem un set de 3 lănțișoare, vi le scot imediat să vi le arăt, cu steluțe, deci ne-am îndrăgostit când le-am văzut pe site. Aici puteți observa aceste steluțe, mai multe lănțișoare, o să vi le deschid ca să vă arăt, deci sunt superbe. Cred că tu le-ai găsit? Da. Deci sunt... Îmi doream foarte mult să avem, după cum puteți observa, amândouă avem măcar câte 2 lanțuri, are de exemplu 3, pentru că la mine unul dintre ele s-a rupt. Nouă ne place foarte mult să purtăm bijuterii, cum avem și inelele și brățările, mi se pare că dă un plus. Vă spun sincer, eu chiar abia acum le scot din pungă, nu am apucat să le port. Acesta este, ca să se vadă, primul. Acesta este modelul la primul. Ok. Yeah. O să-l arăt eu pe acesta întâi, pentru că are doar o steluță. Uitați cât de frumos se vede, mamă, și ce culoare super wow. Și îmi place că sunt și mai lungi și mai scurte. Da, pornesc de la o lungime mai mică la o lungime mai mare și acesta este celălalt, care uitați câte la fel câte steluțe are. Imaginați-vă ce combinație drăguță, adică pe site vi le arată pe toate 3 puse la gât. Și puteți să le puneți pe toate 3, sau doar 1, sau doar 2. Aici la fel, dacă v-ați uitat în videoclipul din Malaga, o să și scot să vi-l arăt că n-are rost prin pachetel. Avem acest cerceluș de buric în formă de fluturaș, l-am văzut la fel pe TikTok și am zis wow, că nu se poate și se prinde cu această clemuță, se trage așa. Este un piers de buric fals. Nu, ne-a venit foarte bine acesta, nu, cred că e doar o mărime, așa că dacă vreți și voi să vă luați, este drăguț, e rău de tot. Și pe lângă, dar deja i-am în ureche, am aceste cruciulițe frumoase, care sunt luate, stați să vă arăt, care sunt luate tot de pe știri și sunt superi. Adică gândiți-vă că până și lui mama i-am luat și văd super frumos, mai ales dacă ai părul prins sau ceva, vedeți? Adică se văd drăguț. Avem aici încă o rochiță, normal că de vară. Și tot Ioana a găsit-o pe aceasta și la fel era între ce culoare, că ea voia ori roșu, ori negru și mie mi-a plăcut negru și oricum a rămas negru. Maria la început nici nu o voia. Pentru că nu știam, o să vedeți, este un pic diferită de cum a spune o rochie, pentru că se ține doar de umeri, dar are spatele gol. Așa este pe față, superbă. Și materialul mișto rău de tot. Și este cu spatele gol și are aici un dublu material, tocmai ca să poată să fie purtată fără sutie. Da. Și este lungă. Să știți că aceasta este XS, Ioana nu știu dacă are XXS. Și este foarte lungă și vine foarte bine, adică nu vă faceți griji de mărime aici, că puteți să vă luați, cred că chiar cea mai mică, că tot vine bine. Foarte important când vă luați ceva este să vă uitați la recenzii. Da. Aceasta este rochița neagră. Are spatele gol, vine doar pe aceste breteluțe și în rest vine foarte, cum puteți observa, abia se văd șosetele, este foarte lungă, este foarte confortabilă, aici nu se vede absolut nimic și da, este foarte elastic. Avem acest set care vine cu acest top. Chiar drăguț, stați să-i găsesc și fața. Este foarte drăguț și abia aștept să ne bronzăm ca să putem să-l purtăm, pentru că albul vine mai bine când ești bronzat. Se leagă pe după gât, materialul este, nu știu, foarte ușor, aerisibil, vine la spate cu bretea și vine împreună cu această fustiță, ea nu-i găsesc nici asta, în fine, care este super, are niște volănașe mișto. Ați văzut deja, înăuntru are un material ca să nu se poată vedea,
pentru că este destul de transparentă fără acel material. Este elastică. Noi am luat mărimea XS, însă o să vedeți că nouă, mai ales fustița, ne vine foarte scurtă, adică nu știu dacă putem să o purtăm poate doar la plajă, dar este mișto rău de tot materialul. Acesta este și compleul. Din păcate, cum v-am spus, este scurt la spate, așa că nu am cum să mă întorc. Dar este foarte drăguț, poate fi purtat cumva și pe talie mai jos și mai ales cu sandăluțele alea merge purtat și fără sutien. Eu acum, de exemplu, nu am nici unul, nu mă pot face mai mult de atât. Și este foarte drăguț. Mai avem o altă rochiță. Ca idee, noi nu prea purtăm rochii, asta era și problema. Noi, dacă am vrut să mergem în vacanță, am vrut să dăm și noi o comandă de niște haine și rochițe așa mai de vară. Da, pentru că unele dintre acestea au fost special pentru Malaga. Este această rochiță. Îmi apăruse inițial pe o culoare albă amestecată cu albastru, dar cum m-am gândit că probabil are toată lumea, mi-am dorit ceva cu ușor cu roz și portocaliu. Așa este pe interior, la fel poate fi purtată fără sutien. Este foarte drăguță, din păcate noi în vacanță n-am apucat să o purtăm, dar sper să o putem să o purtăm, mai ales vara aceasta, și este mărimea XS, dar vă rog, uitați-vă cât de mișto e materialul ăsta, de dedesubt. Și să știți că bretelele puteți să le strângeți, să le faceți mai și să le ajustați. Bretelele puteți să le ajustați dacă vreți mai larg, mai strâns. Eu am așa bine și rochița aceasta. Este la fel destul de, dar este de vară. Mie îmi place să o port cumva și fără bretele, îmi place să o țin așa. Se pare că merge la fel de bine și dacă nu există bretelele acestea pe umeri și arată foarte drăguț. Și mai avem altă rochiță, una pe negru, nici pe asta n-am apucat să purtăm. Este mărimea XS și puteți observa că încă are eticheta pe ea, pentru că nu am apucat să o dau jos. Și este un pic mai complicată, pentru că vine această parte sus, se leagă la fel pe după gât și în spate vine la fel cu o bretea foarte elastică și la fel este cu spatele gol și jos la fel este foarte elastic și rochița roz și rochița neagră sunt foarte elastice, materialele sunt super bune și de vară, adică chiar materialul este unul respirabil, adică pur și simplu nu muriți de cald pe scurt, nu e gros, este subțire. Aceasta este și rochița cu volănașe, nu știu dacă se poate observa că am volănașele. E foarte bine, la fel este destul de scurtuță, vine cam până aici așa. Este drăguțică, n-am apucat să o purtăm, dar avem aici un costum de baie super drăguț, tot așa cum a fost acea rochiță roz. Ne-am gândit să avem ceva roz cu puțin portocaliu. Avem deja un costum de baie negru. Am zis, da, hai să mai schimbăm și noi ca să avem ceva diferit. Am să vă arăt întâi slipul. Acesta este slipul. Ca să știți, eu am dat prima dată și Ioana comandă de XS. Slipul este XS, după a trebuit să urc comanda, cred că la M, ceva de genul. Pentru că în partea de sus este foarte mic și te strânge foarte rău. Însă aceștia au fost foarte buni. Acesta este sutienul, are sârmă ca să dea forma pe care o vedeți și în poză și la spate se închide prin aceste capse. Și mai vine, asta ne-a plăcut foarte mult, cu acest voal pe care puteți să-l puneți de jur împrejur și să-l legați așa într-o parte. Este super drăguț și nici nu-l simțiți. Cine s-a uitat la vlogul cu Malaga a văzut. Da, că am apucat și să le purtăm, măcar pe astea, deși apa era foarte rece, dar nu contează. Am dat comandă și de aceste sandăluțe. Voiam foarte mult, dacă tot ne-am comandat și niște rochițe, niște fustițe, să avem și niște sandale ca să nu fim doar în Adidas, mai ales când am plecat în Malaga. Povestea din spate, mai ales de ce am vrut aceste sandale, este că noi am mai avut o singură dată când eram mici și că era ploaie, că era zăpadă, că orice, noi purtam acele sandale. Dar priviți aceste minunății, vă rog, de sandăluțe. Sunt așa cu fundiță albă în față, am vrut să dăm și de unele cu negru, doar că nu am mai apucat, trecea un pic peste buget. Într-adevăr, dacă mergeți foarte mult, am experimentat deja, or să vă doară câtva picioarele, dar așa pe perioade scurte sau sunt ocazionale. Ideea doar să nu mergeți pe bune exagerat de mult cu ele, dar sunt foarte drăguțe. Avem aici, ați mai observat, în rutina noastră de make-up sau așa, aceste pensule pe care noi la fel le dădusem de pe Shein și vin așa o grămadă. Eu o să încerc să vi le arăt puțin pe rând, sper că sunt toate. Sunt, uite, arată-le tu pe astea mai mari. Acestea sunt pensulele mari. Mă scuzați, mai au puțin fond de ten, pudră și astea. Și aici sunt toate pensulele micuțe, sper că sunt toate. Și au tot felul de mărimi și forme pentru ce aveți voi nevoie și sunt foarte bune. Eu asta o mai folosesc la fel,
Pe asta o mai folosesc pentru fond de ten, una pentru highlighter, adică iluminator. Acolo mai întind dacă este contur sau bronzer. Adică și chiar sunt super bune. Sunt ok, noi aveam prea puține pensule și aveam nevoie și am zis hai să dăm și noi ceva refresh. Adică nu vă imaginați că chiar le folosim pe toate, dar nu știu dacă ai nevoie. Vreau foarte mult și noi un hanorac negru, dar ușor pufos, pentru că mai ales când este iarnă sau când era frig, am vrut să avem și noi. Și am dat comandă de acesta. Inițial Maria văzuse unul într-un magazin, doar că avea blăniță pe din afară. Ei, acesta are blăniță și pe interior. Știți cât de pufos este și cât de bine se simte? Deci vine superb. Și dacă iei și geacă și pe dedesubt sau doar el, vine super bine. Este mărimea XS și gândiți-vă că ne-a plăcut atât de mult încât i-am dat și mamei noastre comandă. Exact, adică chiar merită ăsta dacă vreți ceva pufos și ca lumea și nu aveți hanorac. Luați-vă, că noi chiar îl iubim, deci îl folosim non-stop dacă se poate. Chiar și dacă e frig sau... Chiar și pe mâneci în interior are blăniță, chiar e așa la încheietura mâinii. Noi chiar îl recomandăm, ne place foarte mult. În general, dacă se întâmplă să ne vedeți probabil pe stradă, o să purtăm ăsta. Dacă e frig, dacă e cald, stați așa. Bun, cam așa vine blănița. O să pun și glua ca să vedeți cum vine. Și stați ca să vă arăt cum este cu ea și închisă. Ce este un minus este că nu are buzunare, asta e singura chestie. Da comandă, dar nu le avem aici și de niște bituri de freză, capete de freză, de le puneți și sunt de ceramică, da? Și chiar își fac treaba, adică părerea mea chiar mi se par foarte bune. Bine, am mai dat în aceste comenzi câteva cadouri, dar acelea nu le avem la noi pentru că deja le-am dat. Mai sunt câteva haine pe care nu vi le putem arăta încă, pentru că le păstrăm pentru o ocazie mai specială din vară și abia aștept să le vedeți, dar probabil o să le vedeți pe Instagram sau în TikTok. Am mai dat comandă și de niște șosete, pentru că în general știți că se pierde câte o șosetă, o mănâncă mașina de spălat de fiecare dată când se bagă la spălat. Sunt și foarte elastice, puteți să observați cât de mult trag de ele, sunt șosete lungi, trec de gleznă. Mai sunt și șosete scurte și negre și noi ne-am mai luat, cred că odată și negre, pe lângă haine. Cam atât și cu acest video. Sperăm că v-a plăcut, nouă chiar ne-a plăcut. Chiar trebuia să mai schimbăm câte ceva în garderoba noastră. Dacă vreți să mai facem pe viitor, poate Shein haul-uri sau din anumite branduri. Dacă vreți pe viitor să facem alte haul-uri, lăsați-ne în comentarii. De unde, ce anume, lăsați-ne în comentarii și ce idei de vloguri mai aveți. Și v-am pupat!